Cât m-a costat să urc pe vârful Fuji în Japonia? Permisul a fost 4000 de yen, 25 de euro și pachetul care m-a dus cu autocarul din Tokyo, de la stația Tokyo în zonă, până în apropierea muntelui Fuji, plus cazare, mă rog, am dormit pe jos canapea că nu e hotel, și masă inclusă, mic dejun și cina a doua zi, plus întors înapoi în Tokyo seara, undeva la 12 noaptea, total 45 de euro, cu Sunshine Tours. Acesta este site-ul care oferă acest pachet, este local, eu știu de la cineva care stă în Japonia, așa că spor la drumeții și 70 de euro să urci unul din cele mai populare vârfuri din lume e mai ieftin decât moldoveanul până la urmă.